și câte sărbători au mai rămas să fie cu bine și liniștite. Și la mulți ani. Dispoziția numărul 770 din 21-12-2018 privind convocarea ședinței ordinare Consiliului Local al Comunității Bacel Mare de Bacău pentru data 27-12-2018 cu ora 10. Consiliul Local al Comunei Ștefan cel Mare din Bacău se convocă în ședință ordinară în data 27-12-2018 ora 10 la sediul Consiliului Local cu următoare ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe trimestrul 4 a anului 2018. 2. Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitului taxelor locale la nivelul Comunei Ștefan cel Mare din Bacău pentru anul 2019. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării prețului tarifului la apă potabilă și canalizare și respectiv aprobarea modificării prețului de producere și transport în vederea redistribuirii apei potabile. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea prelungirii contractului de închiriere numărul 10 din 5-12-2008. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea cesiunii contractului de concesiune numărul 163 din 12.01.2005 încheiat între Consiliul Local al Comunei Ștefan cel Mare și Cabinet Medical Dr. Cardan Rodica SRL. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea inventarierii anuale a bunurilor imobile ce aparțin Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea cheltuielilor eligibile și neeligibile actualizate conform proiect tehnic aferent investiției reabilitare și extindere școală generală din sat Bogdan, Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău. 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizați conform proiectului tehnic reabilitare și extindere școală generală din sat Bogdan, Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului acțional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului actual de evoluție a taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2019. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului acțional numărul 3 la contractul de concesiune pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeurilor municipale în județul Bacău, numărul 180/2357 din 6-5-2015 și aprobarea tarifelor modificate ale operatorului SC Compania Rompress Service S.A. 12. Proiect de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul public local pentru finanțarea serviciului public de salubrizare. 13. Raport privind ducerea la îndeplinirea hotărârilor Consiliului Local al Comunei Ștefan cel Mare în anul 2018 și 14 diverse. Păi, să le-am lăsat pe toate la sfârșitul anului. S-au adunat. Nu, depinde că suntem de operativ. Se spune la vot. Referitor la primul punct cu rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe trimestrul 4 anului 2018, vă pot spune că printr-o hotărâre de guvern ni s-au alocat 160.000 lei pentru echilibrarea bugetelor locale, dar noi am încheiat anul bugetar 2018 în condiții destul de bune și această sumă, deci ne vine și o băgăm în fondul de rulment pentru a beneficia anul următor la investiții. Deci 1.600.000. Discuții dacă sunt? Nu. Se supune la vot. De în fondul de rulment pot... Din fondul de rulment sunt acum pe investiții. Am înțeles. Deci dar, tot cu aprobarea Consiliului Local. Nu din fondul... A, asta vreau. Da. Cu da, automat. Da. Deci la anul, cel puțin din bugetul local, îi trebuie pentru investiții cel puțin 10 miliarde. Și ăștia numai bine se adaugă la ce mai avem noi. Mai erau aia cu 2 miliarde care erau pentru construirea sălii de Consiliul Local și nu am cheltuit tot în fondul de rulment să duc. Discuții dacă mai sunt. Deci ne facem cheltuieli vis-a-vis pentru anul. Da, era văzut că erau mai mulți. Da.
Se supune la vot. Dacă nu, la dumneavoastră sau atât. Vedeți că trece repede. Punctul 2. Stabilirea impozitelor și taxelor pentru anul 2019. Am hotărât, adică eu am propus, să rămână la nivelul 2018. Exact, așa e. Deci nu mărim niciun fel de... Păi, dar nu ne permite lege mai puțin. Da. Noi suntem la limita legii. Deci noi nu... Deci dacă se... Nu, nu se poate. Puteți verifica oriunde să vedeți că, cel puțin din primăriile care îl cunoașteți, avem impozitele cele mai mici. Am trecut, am vrut să rămânem așa și trebuie să mărim totul. Da. Că eu, după câte am înțeles, s-au tot mărit în fiecare an și acum încearcă să le dea... Acum încearcă să le dea înapoi, să le aducă cât de cât fostul primar. Noi le-am menținut așa. Da. Îi pun și le aducă înapoi, iar nu de azi bine. Nu. Permite, nu le duci sub codul, sub impozitele stabilite de codul fiscal. Aici la 3 mai s-a hotărât în în adunarea generală a ADIS majorarea prețului la apă, în ADIM. Și pentru anul 2012, la populație, prețul va fi de 4,41 la populație, 4,05 la ceilalți utilizatori. Și la canalizare 3,58 lei pe metru cub, la ceilalți utilizatori 3,01. Și pentru apa potabilă produsă și transportată în vederea redistribuirii pentru întreaga arie de operare, la populație 0 și la ceilalți utilizatori 1,48. Discuții dacă sunt. Se spune la vot. Să facă cereri pentru prelungirea contractului de închiriere care a fost stabilit prima dată în 5-11-2008. Pentru încă o perioadă de 10 ani. Doamna doctor, medicul de familie, doamna doctor Cardaș Rodica, a solicitat, acum nu-i mai spune CMI Cardaș Rodica SRL, îi spune CMI doctor Cardaș. Și contractul era pe cabinet medical Cardaș Rodica SRL. Și acum trebuie reziliat acest contract și cesionat contractul pe cabinet medical individual Dr. Cardaș Rodica. Prețurile sunt aceleași, numai se schimbă denumirea celui care concesionează. Discuții dacă sunt. Chiar dacă nu e la capitolul universitar, apropo de dispensat, era
ies din stadiul de proiectare. Deci este făcută licitația pentru execuții, spune la proiectare. Dar cred că e și proiectarea, este gata. De acum, o să ne permită timpul la primăvară, și atunci are lucrările de modernizare, adică sală. Modernizare sau construcție? Modernizare sau construcție? Modernizare și extindere. Este pe spate. Deci nu o să mai fie numai un simplu cabinet medical. O să fie cabinet medical individual, respectiv spațiul ocupat de doamna doctor Cardaș. O să fie și un punct de pediatrie, o sec, un punct de pediatrie, farmacie, stomatologie și farmacie. Bravo. Cu doctori. La pediatrie și mai angajat un doctor sau tot ea? Nu s-a angajat, nu tot ea. Deci noi o să punem spațiul la dispoziție numai dacă se găsește un medic pediatru să vină să facă activitate. Dacă se găsește un medic stomatolog, deci noi oferim spațiu. Și atunci o să înceteze și contractul de concesiunea lui doamna doctor Cardaș și o să-l iau. Da. Da, mulțumesc. Asta înseamnă să le dăm înlăstiri cei care vin, da. Cazare, salarizare, pe primărie. Nu, cazare, nu, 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 că dacă vine la unie, nu vin nimeni să se ia el. Și nu o să vină cineva care special o să facă activitate numai la Ștefan cel Mare. Un medic pediatru care este în oraș, o să aibă o zi de săptămână, un program și la Ștefan cel Mare. Nu va să vină. Noi ce putem să venim în sprijinul lor să facilităm ceva? La chirie. Să nu fim lacom, să zicem că ne îmbogățim o dată cu chiria luată. E un preț mare. Da. Se și dotare, și dotare. Da, da, da. Da, mai e nu am. Da. Noi de hotărâri privind aprobarea inventarierii anuale a bunurilor imobile ce aparțin comunii Ștefan cel Mare. Știți că în fiecare an se face inventarierea bunurilor imobile din domeniul public și privat. Domeniul public, îl știți, este stabilit prin hotărâre de guvern, în domeniul privat, prin hotărâri de Consiliul Local. Ca să vă dau citire acum la tot domeniul public al comunii Ștefan cel Mare. Știți, de fapt, că tot prin aprobarea Consiliului Local au fost modificate și au fost aprobat și inventarul domeniului public. Și domeniul privat este Islazul, pădurea care avem și titlul de proprietate pe ea, dotările din primărie, primăria este în domeniul public, iar dotările sunt în domeniul privat. Păi da, nu, toate dotările din așa, mașinile primării. Da. Discuții, dacă sunt. Se pune la vot. Cine este pentru? Nu, majoritatea s-a aprobat. Proiect numărul 7. Da. Proiect de hotărâre. Da. Știți că la școala Bogdana, care a fost aprobată investiția prin PNDL 2, a fost o anumită investiție stabilită prin studiu de fezabilitate, o anumită sumă. Și acea sumă a fost aprobată și de Ministerul Dezvoltării. În urma licitației s-a schimbat suma. A fost mai mică. S-a refăcut, când s-a făcut proiectul, s-a refăcut devizul general și a rezultat o altă sumă mai mică față de cea inițială. Și vă pot spune că totalul cheltuielilor eligibile de la bugetul statului este de 661.094, compusă din 555.541,18 fără TVA și 552,82 reprezintă TVA-ul. Cheltuielile neeligibile, cheltuieli suportate din bugetul local.
271.904,68, din care 229.601,38 fără TVA, 42.303,3 cu TVA. Cheltuielile de la bugetul local, ce reprezintă? Sunt cheltuieli aferente asigurării cu utilitățile necesare obiectivului de investiții, care valorează 5.837,99 cu TVA inclus, studii de fezabilitate, 27 cu detalii de execuții, 27.608 TVA inclus, studii de teren, 3.570 cu TVA inclus, expertize tehnice, 5.950 cu TVA, documentație obținere avizii, acorduri, 1.785 cu TVA, certificat de performanță energetică, 4.760 cu tot cu TVA, verificare tehnică de calitate a proiectului tehnic și detalii de execuție, 5.950 cu tot cu TVA, proiectul tehnic și detalii de execuție, 26.775 cu TVA, organizarea procedurii de achiziții, licitația, 1.785 cu tot cu TVA, asistență tehnică, 11.120,55, consultanță, 9.369, construcții și instalații, 39.496,7, utilaje, echipamente tehnologice și funcționale cu montaj, 32,043, organizare șantier, 794,79, așa, cheltuieli diverse și neprevăzute, 42.835,55. Deci, cum bine știți, noi când am trimis în 2017 până în 17 aprilie solicitările la Ministerul Dezvoltării, s-au făcut niște anexe, niște devizii estimative. Și atunci devizul ăla a fost estimat la jur de vreo 7 miliarde vechi. Dar când s-a făcut studiul de fezabilitate și atunci s-a făcut devizul real, s-a dus aproape în 10 miliarde. Și ca să dăm viață acestui studiu de fezabilitate, știți că am, de hotărâri de Consiliul Local, am fost de acord cu toții să punem diferența de bani din bugetul local. Deci de aici cheltuielile neeligibile. Ele sunt tot neeligibile pentru Ministerul Dezvoltării, dar pentru noi sunt tot cheltuielile eligibile. Discuții dacă sunt. Termenul de execuție, când este planificat? Până în 2020, dar eu zic la începutul noului an școlar, o să fie gata. Foarte bine. La cine ați venit? Cine-i bani? Da, o să înveți, că poate nu vă vine să credeți. Că, știți că am fost prins prima dată cu 6 școli. Și după aceea ne-au dat 5 școli jos și ne-au lăsat numai pe Bogdana, pe motiv că nu are autorizație sanitară de funcționare. Da, nu avea autorizație sanitară de funcționare pentru că nu funcționa nimeni în ea. Și după ce ne-a aprobat investiția, după ce am făcut licitația de execuție și proiectare, primesc adresa de la Ministerul Dezvoltării dacă este într-adevăr necesară investiția și dau o declarație. Și am dat declarație că este. Mai târziu, nu s-au lăsat, de ce? Că nefiind în rețeaua școlară, să mai dau o declarație și să aduc și un aviz de la Inspectoratul Județean Școlar. Și l-am dus și pe el. Și să știți că o să aibă funcționalitate școala de la Bogdan. Nu o să mai fie învățământul la centru dimineața și după amiază. O să ducem clasele 1-4 la Bogdana, 5-8 la Negoiești. Și o să învețe dimineața toți. Să nu mai învețe și seara. Și dăm funcționalitate la școală. Și atunci ies și eu din culpă, că mi-am asigurat, mi-am asumat răspunderea că această investiție o să fie funcțională. Și o să fie.
Se supune la vot. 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 Deci punctul 8 este legat de punctul 7. Deci la punctul 7 s-au aprobat sumele după nou deviz general și la punctul 8 este vorba de indicatorii tehnico-economici. Și aici spune, suprafața utilă la parter 141,29 metri pătrați, suprafața utilă totală 268,52 metri pătrați, în care 125,86 extindere. Ați înțeles, nu? E extinderea față de cea... Da. Știți cum o să arate școala de la Bogdan. Deci s-au decopertat tot până la cărămidă. S-au dat dușumerile afară și s-au săpat vreun metru și ceva, s-au scos tot povestea la aia. Se dă acoperișul tot, inclusiv grinzile, se dă jos. Și când se face extinderea, se toarnă placă deasupra și se face un simplu. Comună, placă, da. Comună, suprafața terenului de la școala Bogdană, 2000 metri pătrați. Este din cadre de beton, fundația din beton, acoperișul șarpantă lemn, sistem de încălzire centrală termică, învelitoare țiglă metalică, finisaj exterior tempuială decorativă, tâmplăria PVC cu geam termopan. De aceasta sunt indicatorii tehnico-economici la investiția de la școala Bogdan. Discuții, dacă sunt. Da, eu știu că s-a ținut de această localitate, prin faptul că Bogdana a fost prima școală de județul Bacău, construită de arhimandritul Antonie Dumbrauă. Școala o vedeți acolo, de fapt, nu este cea care a fost construită de arhimandrit, asta este a doua școală. Și este bine că cei care sunt interesați mai găsesc documente de unde pot afla că la școala Bogdan au învățat copiii din Buciun, din Cotofanești. Există și acum catalogul și cu multe și cu numele elevilor acolo. Și poate că s-a ținut cont de acest lucru, s-a sărbătorit cândva 150 de ani de la prima școală din județul Bacău. Și pentru asta i s-a atribuit și acum această importanță și s-a aprobat acest studiu, fiindcă fac parte din acest sat, mă bucur pentru această investiție. Poate nepoții și nepoții noștri vor învăța din nou acolo unde eu am făcut primele clase. Mulțumim! Discuții dacă mai sunt. Știai romite de prima școală din... Cum sunt așa? Apropo, nepoțele, mă lucrez, nepoțele. Le nepoți, să fii învățați acolo. Școala există, nu bani școală. Există tendința ca oamenii să fie copii la școală, în Orașelești, dar eu, după cum vedeți, văd că merg învățământul în comuna noastră, văd că iese și de aici copii foarte bine pregătiți.
Se supune la vot. Cine este pentru? Da, astea sunt legate mai mult de avis. Consiliul Local al Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău, a aprobat prin hotărârea 23 din 22.04.2009 participarea unității administrative teritoriale în calitate de membru fondator la înființarea Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. Asociația Intercomunitară de Dezvoltare pentru Salubrizare ADIS Bacău a fost înființată în 2010, fiind persoană juridică de drept privat și declarată de utilitate publică prin efectul legii. Prin statutul asociației, membrii au convenit încheierea unui contract de asociere în scopul implementării proiectului. În consecință, toate unitățile administrative teritoriale din județul Bacău, inclusiv județul, au încheiat documentul de poziție prin care se stabilește modul detaliat de implementare a proiectului și care a fost aprobat prin hotărârea Consiliului Local al Comunei Ștefan cel Mare, numărul 49 din 15-12-2010. Acordul anterior referit a fost modificat prin actele adiționale 1 și 2, în scrisuri aprobate la rândul lor prin hotărârea Consiliului Local al Comunei Ștefan cel Mare. Potrivit articolului 16 alineatul 3 din acest din statutul asociației, modificările și completările ulterioare, adunarea generală a asociației are ca atribuție stabilirea unei politici tarifare coerente la nivelul întregii arii a serviciului de salubrizare. În cadrul ședințelor adunării generale a ADIS Bacău, după cum s-a consemnat și în procesele verbale, reprezentanții unităților administrativ-teritoriale, membre, și-au manifestat în mod repetat nemulțumirile și au solicitat o remediere a modului de stabilire a taxei de salubrizare. Ei au apreciat ca fiind mai avantajoasă și eficientă pentru fiecare comună, oraș sau municipiu și că interesul public local ar fi mai bine realizat prin stabilirea sumelor de plată aferente serviciilor de salubrizare în funcție de cantitățile efectiv colectate de la toți utilizatorii serviciilor, transportate la stațiile de transfer, sortare, compostare, respectiv depozitare de pe rada teritorială a fiecarei unități administrative teritoriale în parte. De asemenea, s-a solicitat posibilitatea finanțării cheltuielilor de funcționare a serviciului de salubrizare cu respectarea principiului recuperării integrale de către operatori și prin subvenții de la bugetul local a costurilor de operare potrivit dispozițiilor articolului 5 litera A din legea 101/2006, republicată cu modificările și completările ulterioare. Față de cele mai sus menționate, în vederea asigurării sustenabilității și viabilității proiectului cu finanțare europeană nerambursabilă, Sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău, apreciem că se impune ajustarea mecanismelor de stabilire și încasare, respectiv plată a serviciilor de salubrizare și cu aplicarea articolului 25 din documentul de poziție, potrivit căreia orice modificare a clauzelor acordului va fi făcută prin act adițional aprobat și semnat de toate părțile în conformitate cu cerințele prevăzute de decizia de finanțare a proiectului. Supuneți spre aprobare proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău. Discuții, dacă sunt. Se supune la vot. Cine este pentru? Unanimitate se aprobă. Așa, proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție. Am inițiat acest proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare reactualizat pentru proiectul Sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău și a contului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2019. La baza proiectului a stat adresa Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, înregistrată la Consiliul Local, sub numărul 7962 din 20.12.2018, prin care am fost informați că planul de evoluție a taxelor și tarifelor ce a fost aprobat prin hotărârea Consiliului Local, numărul 51 din 17.12.2010, nu mai este de actualitate și s-a solicitat aprobarea planului actual de evoluție al taxei speciale de salubrizare actualizată în vederea restabilirii sustenabilității financiare a contractelor de salubrizare în cadrul sistemului integrat de management al deșeurilor solide din județul Bacău. Cererea se întemeiază pe solicitările exprese ale primarilor, reprezentanților OAT-urilor în AGA, ADIS Bacău, privind necesitatea actualizării contului taxe speciale de salubrizare raportat la numărul utilizatorilor serviciului public de salubrizare declarat în anul 2018,
la cantitățile de deșeuri efectiv generate, precum și la evoluția recentă a indicelor prețurilor de consum și la consumul salariului minim, cuantumul salariului minim, aspecte care se reflectă în mod automat în cheltuielile efectuate pentru prestarea serviciului de salubrizare. Taxa de salubrizare în vigoare, instituită și colectată de către OATU și transferată către ADIS Bacău, exclusiv în vederea plății facturilor celor doi operatori, este insuficientă, fiind evidențiată această dată un deficit de finanțare a serviciului de salubrizare, aproximativ 8 milioane de lei, datorii special următoarelor cauze. Scăderea populației față de data calculării taxei, creșterea cantităților deșeuri înregistrate, o cantitate aferentă unui număr de aproximativ 730.000 de locuitori față de 437.000 de utilizatori sau plătitori. Deci, la nivelul județului Bacău au fost declarați 730.000 de locuitori și în plată sunt 437. Noi aveam 4.500 și ceva declarați la recensământul din 2018 și avem 3.500 declarați ca bun plan, bun de plată, restul fiind plecați. Ce pot să vă spun? Noi anul ăsta ne-am îndeplinit toate datoriile față de ADIS. Am plătit rata lunară stabilită la numărul 3.500 de locuitori, dar s-a constatat că s-a adunat mult mai mult gunoi decât numărul de populație raportat, nu numai la noi, peste tot. Și pe lângă plățile făcute în fiecare lună, ne-am mai trezit la sfârșit de an, în funcție de cantitatea luată din comună, o diferență de vreo 900 și ceva de milioane. Bine, aici au intervenit alte chestii, au intervenit județul, au subvenționat toate aceste găuri. Și acum, începând cu 2019, se mărește taxa. Noi o să încasăm tot aia 3.500 de persoane, dar o să ținem o evidență clară a cantității și o să plătim la cantitate. Deci noi încasăm la număr de populație și plătim la cantitate. Deja am făcut adresă, fără să știm cine ce o să ne spună ADIS-ul, am făcut adresă la Romprest, să nu mai înceapă colectarea gunoiului fără o persoană prezentă din cadrul primăriei. Mâine, știți că pentru ziua de marți, da. O să vină mâine să încarce gunoiul, la 7:30 o să fie mașina în butinaș, la 7:30 o să fie Vasilii Matei prezent. Și o să stea toată ziua după mașină și seara, sau când termină de colectat, merge la Onești, La cântar. Da, asta trebuie făcută de mai multe persoane. Mereu, de mai multe ori. Deci o să fie și nu o să mai fie și nu o să mai fie nici discuții că nu o lua cu noi, o lua, că nu o lua cu noi, o lua. Bine, și o să vadă și un fel de gunoi, bun prin cubena. E foarte important și asta să ne civilizăm, oricum, în sensul ăsta. Să scot tot felul de că ce se întâmplă? Eu îi suspectez pe cei de la... ca fiind de serioși pe cei de la Romprest. Dar înclin să-mi mai dau și dreptate, că omul nostru mătur în curte, pune petrișul ăla, cimătul, îl pune în pubelă și normal că îl atrage la greutate. Așa e. Că dacă ar duce numai resturile menajere, nu văd unii cantitatea. E, până mai acum vreo câteva luni, mai apăream la un loc cu buciumul, cu gura văie, cu căiuțul și aveau ei un mod de calcul și spunea că chiar dacă au fost mașina și în Bucium și în Ștefan cel Mare, că din Buciu m-a luat atât, din Ștefan cel Mare, n-aveam niciun control.
Dar de acum o să avem control și... Foarte bine. Discuții dacă mai sunt. Se supune la vot. Cine este pentru? Nu am Consiliul Local al Comunei Ștefan cel Mare a aprobat prin hotărârea 22.04.2009 participarea unității administrative teritoriale în calitate de membru fondator la înființarea Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău și a mandatat asociația ca în numele și pentru Comuna Ștefan cel Mare să încheie contractele de delegare a gestiunii serviciilor de salubrizare. ADIS Bacău a încheiat contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport de deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180/2357, din 6-5-2015, cu operatorul SECE Compania Ropresc Service DESA. Ca urmare a modificării mecanismelor de stabilire și încasare, respectiv plată la serviciilor de salubrizare prin actul adițional numărul 3 la documentul de poziție a necesitării implementării unor măsuri pentru eficientizarea activității serviciului în sensul modificării ritmului de colectare a deșeurilor reciclabile și biodegradabile, se impune modificarea contractului de concesionare numărul 180/2357 din 6-5-2015 prin act adițional numărul 3. Precizăm că Agenția pentru Protecția Mediului și Direcția de Sănătate Publică a județului Bacău, prin adresele 15.106 din 7.11.2018 și 20.246 din 6.12.2018 și-au exprimat punctul de vedere favorabil în legătură cu aceste modificări. Prin adresa numărul 7.032 din 6.12.2018, SECE Compania Ropresc Service S.A., completată cu adresa numărul 7039 din 18-12-2012, a solicitat în temeiul articolului 17 alineatul 4 din contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport de deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180/2037 din 6-5-2015, modificarea tarifelor de prestație cu respectarea prevederilor ordinului președintelui Autorității Naționale de Reglementare pentru Serviciile Comunitare de Utilități Publice, numărul 109/2007, privind aprobarea normelor metodologice de stabilire, ajustare sau modificare a tarifelor pentru activitățile specifice serviciului de salubrizare a localităților. Față de cele mai submenționate, se pune spre aprobare proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180/2357 din 6-5-2015 și aprobarea tarifelor modificate ale operatorului SECE Compania Ropresc Service S.A. Discuții dacă sunt. Se spune la vot. Cine este pentru? Unanimitate s-a aprobat. Proiectul numărul 12. Așa. Proiect de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul public local pentru finanțarea serviciului de salubritate. Aici, în cazul când nu am putut încasa de la populație și noi trebuie să achetăm către Ropresc, către ADIS, taxa respectivă, putem pune din bugetul local, fără a fi tras la răspundere, după aia, de Curtea de Conturi. Că până acum venea Curtea de Conturi și știam. Noi n-am avut problemă, doar pentru că am încasat. Dar Curtea de Conturi știa că se mai practică, pui din bugetul local pentru achitarea taxei de salubrizare. Dacă aveai și norocul să recuperezi suma respectivă, era ok. Dacă nu, te punea... Curtea de Conturi te punea să recuperezi această sumă.
Deci acum ne dă posibilitatea să putem achita din bugetul local diferența de taxă neîncasată de la populație. Deci la asta se referă. Deci de cine avem încasat? Primărie? Taxa asta? Păi da. De cine are încasat? Administrația financiară? Deci până acum nu s-a pus problema. Deci asta este la nivel de ADIS. Deci nu este strict pentru Comuna Ștefan cel Mare. Știu. Deci nu s-a pus problema când am încasat. Deci poate nici de acum nu o să fie problema când am încasat. Dar poate o să mi-a trebuiască un 50 de milioane să zic ca să acoperi pe luna respectivă. Poate luna următoare depășești încasarea față de către strângăști. Să-i recupera banii. Se echilibreze. Și eu am zis financiară. Lucrează selectivă, la care îi poate recupera, la care nu vrea, nu poate, nu vrea. Nu există. Ori e bună pentru toți, da, ori... Da, la ce ține efectul? Adică, mă rog, eu vă pricep la financiar și nu spune nu aici. Nu, în privat, îți spun un lucru și face prieteni la financiar, la noi. Un lucrează selectiv. Atât. Eu zic, ești în privat. Cu ocazia asta să le poți, da, nu, cred că și Adin. Să le... Dar nu știu cum vrea selectiv. E greu de explicat. Și mai ales public aici. Dar am spus o schemă, o lucrurile de ele acolo. Vizi și cum poți. Păi zi. Păi poți să observi. Tu ești la Comisia Economică. Nu? Păi da, tu. Eu nu sunt la Comisia. De asta am zis că și discut în privat. Ar trebui și peste tine să trec. Doar dacă mă invit la comisie așa, să-ți dau un schemă. Poți. Și ce tare mai să vă știați? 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 Bravo! Și ce tare mai să vă știați? Fost amul. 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 Ce zici, măi? Raport privind ducerea la îndeplinirea totului Consiliului Local în anul 2018. Potrivit articolului 77 a legii 215 pe 2001, privind administrația publică locală republicană, primarul, viceprimarul, secretarul unității administrativ-teritoriale și aparatul de specialitate al primarului, constituie o structură funcțională cu activitate permanentă, denumită Primăria Comunei, Orașului sau Municipiului, care duce la îndeplinirea hotărârii Consiliului Local și dispozițiile primarului, soluționând problemele curente ale colectivității locale. În perioada 25-7-2018, 21-11-2018, Consiliul Local Ștefan cel Mare a fost convocat la 5 ședințe ordinare, 2 ședințe extraordinare, respectindu-se termenele de convocare. În cadrul acestora s-au adoptat 16 hotărâri privind diverse domenii de activitate, conform atribuțiilor ce revin Consiliul Local în baza articolului 36 din legea 215-2001, precum și altor acte normative, caracter normativ sau individual, evidențiate în anexa 1 la prezentul raport. Hotărârile adoptate au fost înregistrate în registrul special și transmise în termenul legal pentru controlul de legalitate la instituția prefectului județul Bacău, precum și compartimentelor sau instituțiilor abilitate cu ducerea la îndeplinire. Discuții, dacă sunt. Se spune la vot. Unanimitatea s-a aprobat și ultimul punct diverse. Mersi, Crăciun fericit! Cheie pe altă lume, tot așa diverse. Așa președea, da, a președea la anul trecut. Așa președea, a președea la anul trecut. Da. Nu? La diverse, Crăciun fericit! Da. Nu se amuse, gata. Dar nu e dat nimic, nu e mai. Da. Nu ești sfântit. Nu e stăpă, deja vorbeau, nu e. Semn.
În ianuarie, pe 23. În februarie, pe 27. Ca de miercurea, da? Și miercurea, și miercurea, și marți, martie 27. Tot 27. 27? 27. 27, 27, 27, 27. Pe 25, bună, peste. Și președinte de ședință, alegeți. Faceți propuneri. Eu îl propun pe domnul Cercel. Pentru premiul nou, dar n-ai zis. Exact, îmi dai pe premiul ceva. Și așa am avut. Cel mai bun consilier. Diploma de merit în serviciul public. Nu m-am spus și eu, Sorini, ce m-am spus. Se supune la vot și este pentru? Tot s-a întâmplat. Este cazul astăzi. Păi e rog. Gabi, faci revelionul. Liniștit acum. Asta a stat în funcție acum. Acum, ca fiind și ultima ședință pe anul acesta, eu mulțumesc Consiliul Local pentru aportul adus în susținerea ședinților, aprobarea proiectelor de hotărâre și, în general, la desfășurarea activității Consiliului Local. Au mai fost și unele divergențe, dar bine să fie divergențe de opinii, constructive să fie. Eu așa zic, un consilier, când își depune candidatura cu o listă de consilier, vine în Consiliul Local ca să poată să contribuie cu ceva la dezvoltarea comunității. Nu o să vină cu dușmănie, să plătească poliții, unuia sau altă. E bine că mai am niște bani, în restul mai puțin. No, dar una cu alta, eu zic că activitatea Consiliului s-a desfășurat în bune condiții. Încă o dată să vă mulțumesc pentru pentru sprijin. Dacă îmi permiteți să spun și un mesaj, din numele Televiziunii Exclusiv TV, vă mulțumim foarte mult pentru sprijinul acordat de această dată televiziunii noastre de a prezenta cetățenilor proiectele pe care dumneavoastră le-ați prezentat în fiecare ședință. Apreciem că acest Consiliu Local este un Consiliu Local printre cele mai bune din județul Bacău, pentru că nu sunt probleme de vă rog să nu mai întrebați, domnul consilier. Avem comune, într-adevăr, unde sunt adevărate războaie civile. Și politici de plătit. Câteva. Vom renunța la cele consilii locale, dar vă promitem în schimb dumneavoastră că vom fi alături atât la ședințele Consiliului Local, dar și cu alte ocazii când le veți solicita. În numele întregii echipe, vă mulțumim, vă dorim sărbători fericite alături de cei dragi și la mulți ani. Acum eu am pentru diverse o doreanță, dacă se poate spune așa. Pentru bugetul din anul viitor, vă rog să prindeți neapărat pentru refacerea a comentării cu apă în satul Jezan și Corpus.
de mare nevoie de apă, pentru că oamenii fac scandal. Acum trebuie să mă duc în fiecare seară să chid apa, pentru că oamenii au rubinete în curte, lasă rubinetele deschise și dimineața nu mai este apă. Și cine-i din el? Păi oameni, da, oameni. Da, da. Acum chiar dacă o să fie apă mai multă decât este, tot o să fie insuficientă dacă se lasă... Da, rubinetele deschise. De ce motiv? Seara este presiune și dimineața nu este. Nu pot să mă duc acolo, nu dă voie. Dacă le atrage atenția sau îmi spune... Să rezolve ceva, să protejez de rubinete, dar nu mai ești în viață. Dar nu-i convine să meargă? El nu este acasă, înghețat rubinete, am preznit, ar trebui să meargă domnul Bontaș. Mă după sărbători. Domnul primar. Poftiți la noi. Dacă mai aveți, vreau să mă bine de vă. Luați-l ca proiect, faceți-l cine vreți. Dintr-o experiență unui comun, în care vecin cu noi. Noi tot mereu vorbim aici, pentru cetățeni, în numele lor. Haideți să facem ceva constructiv. Ei au făcut o asociație, înființarea unei companii locale de apă. Și se poate. Și ei au făcut o companie de asta, cum avem noi. Hai, oprește să spun că nu se poate. De ce? Că noi am vrut să facem. Juridic se poate, domnule. Nu se poate. Contract. Nu se poate. Atâta timp cât faci parte dintr-o asociație de dezvoltare intercomunitară, cum este Adicum, da. Bacău. Da. Și în cadrul asociației este un operator pe acest domeniu de alimentare cu apă și canalizare, nu poți să-ți mai faci serviciu, fiecare membru a adesului să-și facă un alt serviciu. Este în regulamentul de funcționare a NRSC-ului. Noi am vrut din 2 ani de zile să ne facem serviciu propriu, prin care gândeam să reziliem sub lucru ce formă, să reziliem și contractul cu Crabul pentru Ștefan cel Mare, Bogdana și... Deci nu, nu. Deci am vrut. Poate nu fac parte din Adib. Fac parte din Adib. Nu are cum. Ei au contract de servicii cu Raja, ia apa de la Raja, cu 4.80, 4.30. Romică. Pune un 0.3%. Romică, nu, nu se poate. Deci eu voiam. Deci eu voiam. Noi să vedem dacă putem să o dăm la Raja. Făcând parte din Adib, operatorul Adibului, fiind Crabul, să vedem dacă putem da la Raja. Păi ei de la Raja cumpără apă. Asta este cu totul altceva cu cumpără apă. Și o gestionează în comunie. Cum o gestionează? Au o companie a lor în care au angajat 5. Nu fac parte din Adib sau când au făcut de Căiuțu. Căiuțu are serviciu propriu, nu face parte din Adib. Eu nu spun care, uite, când vii la primărie, să-ți arăt adresa NRSC-ului. Noi am făcut adresa la NRSC. Da. Așa, să-ți arăt răspunsul lor, prin care ne pun paragraful cu, din regulamentul lor de funcționare. Și noi acum... Și deci NRSC-ul nu-ți dă autorizația. Cine o gestionează? Adică, Cramu? Păi să solicităm cineva. Am venit la funcționare, acolo. Nu. De absolut. Nu. Păi, dar nu a luat-o până când nu le-o dăm la cheie. Noi am Crabul, atât are Bogdana, Ștefan cel Mare și Negoiești. Atât. Și ne chinuim de 2 ani, de 3 ani de zile ca să o dăm și pe asta. Păi de ce ne chinuim? Facem deci, că... Nu este așa. Nu este așa. Trebuie să le-o dai cu dosar întreg, cu autorizații de funcționare de la DSP, să fie toate analizele în parametri. Păi, și așa nu vă luăm niciodată. Și rămâne haos mereu. Vedem, poate o ia Crabul, Raja.
că prima dată când am dat de pe cel mare Bogdana și Neuir, era pasiv. După aceea s-a făcut crab. Ne-au luat-o fără să n-aveam nimic. Că așa o să auzim zilnic. Atât aveam un proces de plată recepție la terminarea lucrărilor. Și ne-au preluat-o așa. La Vinișoara, probleme. Ca de tine, cu zucă, fac alții comuni, am vrut să facem și noi. Nu se poate. Ori totul a făcut. Și dacă nu mai a făcut. Care dacă mai procedă? Nu, e simplu, se zic nou alții. Fac parte din alții. Noi nu suntem în alții. Dar n-ați spus, n-ați spus, mai scoateți odată să nu sunt. A mai fost încercări. Dar nu mai fost încercări și nu. Că și cu firmea Doani, e și bine și rău. Pentru obținerea unor proiecte, pentru punctaj, faci parte dintr-o asociație de dezvoltare intercomunitară, așa, prins ceva la punctaj, nu faci parte, nu prins punctaj. Bun, și apoi mai să ajungi de la asta, nu gestionează nimic în chestia asta. O gestionăm noi, cum putem. Noi cum putem. Da. Salut. Păi voi faceți parte din ADI? Ia. De a spune că ființa compania locală de apă. Faceți parte din ADIP? Nu ADIS, ADIP. ADIP. Și vă da voie să faceți, să gestionați? Au avizul ANRSC-ului. Aveți avizul ANRSC-ului? Și cum ai procedat? E făcut un contract cu curajul. Da? Te las că o să-ți dau numărul tău de telefon la cineva, o să te suni, măcar ca informații, prima la știe. Da? Bine, să nu fac. Apoi, da, îl dă voi. Face parte din ADIP. Face parte din ADIP. Dar putem să intrăm. Dar n-au serviciul lor, că dacă ia de la RAS, asta nu s-a întâmplat. E o hotărâre din postul local. Uite, asta e președinte. Ascultă-mă un pic, Robi. Dacă ia apă de la RAS, asta nu înseamnă că au serviciul lor. Că și noi putem lua de la RAS. Păi lasă să zic, acum ai fost la, de la București cu avizelele, care și mătă gata și pare. Ei, vreau să văd dacă primește de la ANRSC. Păi, un cel comun, să punem ceva în practic. Da. Bine ai venit, dar că nu, aici să nu mai auzim discuții cu genul. Și nu strică dacă am avea și noi 3-4 angajați din comun, îi dăm din treabă. Dar avem ce facem cu 3-4 agrădate. Eu am spus, cum s-au zis, nu știe clar că l-ar prinde organigrama. Și vorbesc cu Ponta să vină la noi, și vezi că e de la Craft și vină la noi. Nu bine, bine. Poți să-i asiguri banii ăștia posibil local? Dar cum să mă? El are sala rămane. Ei, sala rămane. Aia, aia. Poți să-i poți așa? Unde să-i poate? Ce, mie nu fi economii, ce s-a dat? Păi da. Nu știu, dar are. E clar și nu-ți atunci ce ești cu ăștia. Dacă nu mai sunt discuții, de clar și nu-ți la tăiat. Da, mulțumesc. Da, ce m-ați invitat. Vreau să spun în consilier, știți că am discutat astăzi, în cadrul ședinței de astăzi, să facem o premiere pentru familiile care au împlinit 50 de ani de căsnicie. Premierea ce constă? În oferirea sumei de 500 de lei și o unei diplome de fidelitate. O să mă deplasez eu la fiecare masă, vreau să stați pe loc. Julianina, vin și ți-ai statul de plată și... Nu vă las la urmă, dar după cum am și diplomele pentru familia Popa, Vasile și Tinca. Sănătate.
Să ajungem și la... La 75 de ani de... Da. Dăm iar atunci, dăm dublu. Da, bun, să trăiesc la mulți ani. Ai luat banii, mă, ta. Mulțumim din suflet. Să trăiți. Păi ia-i casierul, chiar, da. Așa, cu stachii Tudor și cu Dedina, îmi pare rău că nu poate să fie și la Constantin. Nu, mă, da. Mi-e frumos, da, da. Da, plicul liber de lăsat aici, dacă... Da, dar iau bani. Dar banii iau. Lasă-mă plicurile. Sănătate, să trăiți. Să ajungem și la nunta aia luată de platină, să trăim. Gata, să ajungem și la nunta.